uite, sunt aici să vă fac un mic cadou. O să fac o clasă, o mișcare aici în limba română și sper să o înțelegeți, să o apreciați și să vă fie de folos. În primul rând vreau să vă spun că este foarte, foarte important să umblăm desculți, în special oricând în timpul anului, vara, iarna, nu contează cât de puțin, trebuie să conectăm picioarele, corpul nostru cu pământul. Dar în special vara, când este cald și este plăcut pe iarbă, este foarte, foarte beneficial pentru sănătate și important să mergem cu picioarele goale. Când atingem picioarele de pământ, atunci energia din pământ se duce în corp și dacă avem dureri de articulații, atunci corpul primește energia asta bună de la pământ, ca și cum ar primi electricitate care face corpul să se simtă mai bine, mai tânăr, mai energetic. Și bineînțeles trebuie să combinăm energia cu mișcarea, că sunt două energii foarte, foarte, foarte pozitive care sunt foarte benefice pentru corpul nostru, pentru mintea noastră. Și o să începem primul rând cu, mergem sus pe vârfurile de la picior și mișcăm mâinile sus și jos, sus, așa, după cum vedeți, mișcarea asta este foarte simplă, dar acum o să o facem un pic mai complexă și o să aducem călcâile unul lângă altul. Atunci activăm mai mulți mușchi împreună și creierul se activează, că facem ceva extra, ceva în plus, să ne facă să gândim, să folosim și creierul. Și ne concentrăm un pic la respirație. Respirația este acolo lângă noi din momentul de când ne-am născut și până în momentul în care plecăm de pe pământul ăsta și este cel mai important și mai puternic lucru al nostru. Acum o să stăm aici pe vârfuri și o să pulsăm așa în sus. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beautiful! Foarte frumos! Bun, o să pășim un picior în spate și unul în față și piciorul care este în spate, mâna este în față și o să creăm așa un pic de mișcare. Un picior se mișcă, unul stă pe loc și mâinile se mișcă și ele cu piciorul. Așa, să producem energia aia bună în corp. Perfect! Bine, acum ne oprim aici, punem brațele împreunate în fața la piept și piciorul din spate vine sus și pulsăm pentru 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acum aducem piciorul în spate și ne aplecăm în jos și ne ridicăm în sus, încetul. Deci facem mișcările astea un pic complexe ca să folosim și creierul. Sus, jos. Dacă balanța nu este bună și când veniți aici vreți să faceți așa și ești prea mult mișcare și nu ești confortabilă, atunci ține piciorul în spate, dar nu pune greutate pe el și te duci jos și sus. Jos sau jos. Așa, foarte fain. Piciorul ăsta care stă pe loc lucrează mușchii, creierul, energia, toate sunt conectate acum. Acum o să schimbăm alt picior în spate, alt în față, mâna asta în față ca să începem mișcarea și încă 2, 1, 2. Bravo! Iarăși o să facem tot la fel. Piciorul ăsta vine sus. 9, 8, 6. Stomacul este întărit, activat. 2, 1. Beautiful! Foarte frumos! Mă scuzați dacă mai bag și câte un cuvânt în engleză, că așa sunt eu obișnuită să fac clasele astea în engleză, dar vă iubesc. Ok, piciorul ăsta în spate și jos, sus, jos, sus. Uite, vezi? Aici cu balanța mea e un pic mai
mai slăbuță decât de pe piciorul ălalt. Dar e ok, trebuie să lucrăm. Iarăși facem mai multă concentrație. Când asta se întâmplă, concentrația este mai mare și sistemul nervos este activat și îl folosim să avem răbdare mai multă. Și încetul corpul încearcă să știe ce avem de făcut și face. Încă 2. Și încă una. Bun. Bine, acum o să pășim în față. Punem mâinile împreună ca și cum ne-am rugat. Palmele împreunate și pășim în față și facem un pic de rotație spre piciorul care merge în față. Asta e foarte beneficiar pentru coloană. Lucrăm un pic și la sistemul digestiv și la burtă și la picioare. Bine, ne oprim aici, stăm pentru 3 respirații. Deci punem cotul aici după genunchi, mâinile, palmele împreună și ne învârtim să aducem inima în față la pământ cât putem de mult. Și stăm pentru 3 respirații. Dacă asta e prea greu, punem mâna asta aici, mânuța asta aici și mâna asta altă în spate și e aceeași rotație, dar un pic mai simplă, ca să putem să o facem. Pășim împreună, pășim celălalt picior în față, în spate, celălalt în față, mânuțele în față la piept și după aia ne întoarcem, punem cotul aici și aducem inima în față la palmi. Dacă e posibil, dacă nu, o să stăm aici pentru 3 respirații. Și încetul ne întoarcem înapoi de unde am plecat. Acum vreau să vă fac să săriți un pic aici așa în sus, că toate celulele din corp se bucură de mișcarea asta, de energia asta. Și acum o să aducem mâinile până sus, deci să treacă de inimă și de cap. Măcar o dată pe zi trebuie să aducem bătaia inimii mai rapidă decât normalul, decât când stăm pe scaun, ca să avem o inimă sănătoasă. Ca să vă spun, acum eu am 116 bătăi pe minut, dar maxim, bătaia maximă a inimii care trebuie să o aducem o dată pe zi este 220 minus câți ani ai. Deci fă matematica și încearcă o dată pe zi să aduci aia acolo. Deci la mine e 220 minus 50, 170 plus 5, cam 55, 175. Deci trebuie să mai lucrez. Nu, 165. Trebuie să mai lucrez foarte mult. Deci e numai la 111 acum. S-a dus în jos. Deci o să pășim aici pe părți și mișcăm mâinile. Atunci când mișcăm mâinile și sunt lângă inima, atunci inima este și ea un pic solicitată. Dacă asta vi se pare că pot să fac asta pentru o oră și inima nu se duce, pot să stai aici și să faci așa. Da? Super! Super! Ia să vedem. Tot trebuie să mai lucrez foarte mult. Asta nu contează. Contează că ne mișcăm deocamdată. Și o să pășim un picior în spate. Și o să pulsăm pentru 10. Doi, 1, stăm aici un pic. Acum știu că un pic asta simt că să doare un pic, dar ce o să facem? O să ducem călcâiul spre pământ, piciorul e drept, ne ridicăm pieptul, inima sus la soare și stăm aici un pic să facem o întindere frumoasă. Și pășim împreună. Bine, celălalt picior. Mulțumim la bunul Dumnezeu că avem 2 picioare. Pășim pe celălalt în spate și jos pentru 10.
ținem, piciorul, genunchiul este îndoit un pic, îl mai ținem un pic până simțim că au, arde un pic mușchiulețul și după aia apăsăm călcâiul jos, ridicăm brațele sus. Pentru o respirație frumoasă și binecuvântată. Bine, pășim împreună. Hai să ne ducem un pic cu genunchii pe pământ și cu mâinile pe pământ. Dacă aveți bunăvoință și stați în fiecare zi cu mâinile și cu genunchii pe pământul gol, o să vedeți ce bine se simte corpul și ce recunoscător o să fie. Deci acum ce vreau să fac, stăm aici să ne conectăm cu pământul, cu mâinile și cu genunchii, dar în același timp facem un exercițiu, da? Deci ne îndreptăm sus spre cercul, coapsele, cu fundul, îndreptăm spatele și picioarele. Exercițiul ăsta lucrezi mușchii de la mâini, mușchii de la spate, mușchii de la stomac, de la burtă și ne întindem un pic mușchii în același timp de la picioare, de la spate și așa de bine se simte capul, să duce un pic în jos, e bun pentru circulație. Hai să mai facem două aici. Și încă unul și o să-l ținem aici sus pentru 3 respirații. Lasă capul să fie greu, nicio tensiune. Așa. Și o să ne ducem înapoi în mâini și în genunchi și o să facem 2 mișcări aici, care sunt foarte benefice pentru coloană și pentru spate. Coloana e spatele, dar toți mușchiuleții, coloana se întind și lucrează foarte frumos. Și o să mergem așa, tragem burta înăuntru, împingem șoldurile să se depărteze unul de celălalt și tragem barba la piept. Și după aia încetul lăsăm spatele să fie drept și ne uităm sus. Hai să facem asta încă de 4 ori. Deci, strângem totul, împingem spatele, barba la piept și după încetul spatele se duce drept și ne uităm sus la soare. Mâinile sunt drepte, e o mișcare așa de ușoară și de plăcută și așa multe beneficii sunt de la ea. Dacă faci și asta în fiecare zi, în special la sfârșitul zilei, este extraordinar. Cu tot timpul, respirația asta e așa de importantă, să meargă respirația înăuntru și în afară, înăuntru și în afară, așa de bine. Bine, foarte frumos. Bun, o să stăm aici un pic, dăm un pic din coapse, să lăsăm toată tensiunea care se strânge acolo. Eu numesc ăsta în engleză happy puppy, care se traduce un cățel fericit. Așa. Și acum de aici o să pășim un picior în față, lângă mână și ne ridicăm în sus, împingem piciorul ăsta un pic, să desfacem un pic aici bazinul, așa de bine și de frumos. O să se simte și așa de recunoscător o să fie corpul tău. Și după aia ălalt și ne ridicăm. Nu trebuie să facem minunății care să doară, care să te simți epuizat. Trebuie să facem ceva care e plăcut și care corpul primește cu drag. Hai să mai facem 2. Zice că foarte multe emoții se localizează aici, în partea asta a corpului. Și atunci când facem mișcările astea, emoțiile alea se dizolvă. Și ne simțim mai ușor, mai bine, mai relaxați. Bun. Hai să ținem unul aici un pic. Tragem piciorul ăsta mai în față, mai spre centru. Și ce vreau eu? Să încerci. Dacă poți, dacă nu, este total ok. Ăla din genunchiul de jos să se ridice în sus. Și jos. Și sus și jos. Dacă nu stai aici,
în poziția asta ca să un pic mai mult să se deschidă coapsa și împinge-te un pic spre față. Dacă poți face asta și mai bine, dacă nu, ajungem și acolo. Încă două. Ultima. Mergem înapoi, iarăși un pic aici cât facem mișcarea aia de cățel fericit. Și pășim la alt picior în față aici. Îl tragem un pic mai spre centru și ne ridicăm dacă putem. Dacă nu, stăm aici și împingem un pic în față, așa ca să se deschidă coapsa mai bine. Nu forțați nimic ce nu se poate, da? Corpul vă spune ce puteți și ce nu puteți. Corpul este profesorul tău, învățătorul tău cel mai bun. Doctorul tău cel mai bun. Hai. Încă două. Una și încă una. Bine, frumos. Înapoi, genunchii împreună. Dați un pic de încoapse. Și iar o să ne ducem un pic la mișcarea asta. Sus. Spatele, bărbia spre piept. Și după aia spatele drept, fața sus la soare. Cu respirație. Vedeți, acum ne bucurăm că să ating mâinile de pământ, genunchii de pământ, picioarele de pământ. Hai să vă arăt ceva foarte bun pentru care să dai drumul la stres să plece. Deci picioarele sunt, tălpile la picioare sunt cu fața la cer, la soare și le batem așa un pic de pământ. Așa de bine. Nu exagera ca să te doară, un pic, da? Bine. Acum o să punem genunchiul un pic mai la distanță, mâinile în față și împingi fundul spre călcâi. Lasă pieptul să deschidă, lasă capul să fie între mâini, relaxat, nicio tensiune, nu lăsa tensiunea să stea în corp. Unde este tensiunea, acolo se localizează și încă altceva, o boală, o nebunie care corpul nu are nevoie. Da? Bun. Și acum o să întindem o mână mai în față și cealaltă sub umăr, da? Și împingem fundul la călcâi și stăm aici să facem o întindere frumoasă, plăcută. Încă o respirație, trage mâna, cealaltă mână în față, cealaltă sub umăr, împingem fundul la călcâi, stăm aici iarăși câteva respirații plăcute, frumoase. Iarăși, încercați să observați dacă este vreo tensiune în corp și cum aduci respirația aia, du acolo unde e tensiunea și trimite tensiunea afară din corpul tău, da? Bun. Și acum, ce să mai facem? Că suntem aici jos și să mai stăm un pic aici jos. Ok, hai să ne ridicăm în genunchi, fă un pic cu mâinile pe lângă corp. Iarăși, gândește ceva care vrei să plece, să alungi de lângă tine, de pe lângă tine, energie, gânduri și lasă-le să plece. Ok, știam că vreau să mai fac una jos înainte să ne ridicăm sus. Ok, să dăm genunchiul un pic mai în spate, mâinile chiar sub umeri și lăsăm coapsele jos și ne ridicăm pieptul în sus aici. Lăsăm umerii plecați, relaxați, ok? Cât putem de relaxați, că totuși ne ținem corpul aici. Dacă e prea greu ca să stai aici pentru, nu știu, poate că jos la spate, ori umeri, atunci te duci pe coate. Ok, o să încheiem aproape și aici vă dau o respirație, un exercițiu foarte bun, iarăși să relaxezi corpul, mintea, să stresul, emoții, ce în corp, ce nu trebuie plecat. Deci, asta se numește respirația leului și tragem pieptul în față și când respirăm afară, ne uităm sus, ca și cum ne-am uitat în ochii noștri, cu ochii noștri și scoatem un pic clima afară și facem hai, și iarăși, hai să facem de 3 ori. Respiră în încă o dată
Și chiar dacă crezi că ești caragioasă sau cineva zice că ești caragioasă, și ce dacă? Dacă tu ești, te simți bine, te-ai făcut să te simți bine, totul este bine. Acum hai să ne ridicăm în picioare, să ridicăm mâinile sus, le aducem la piept, aici ca și cum ne-am ruga și pentru un moment spunem așa: mulțumesc pentru corpul meu sănătos, pentru mintea mea sănătoasă. Și repetă de câteva ori: mulțumesc pentru corpul meu sănătos, pentru mintea mea sănătoasă. Doamne, îți mulțumesc că mi-ai dăruit acest corp, această minte și este datoria ta să ai grijă de el, să-l iubești, să-l respecti, să îi dai cea mai mult îngrijire. Tu singură ești în stare să faci lucrul ăsta. Niciodată, nimeni nu poate să facă pentru tine. Poate un pic de inspirație, poate un pic de ajutor, dar totuși poți să avem toate la mâna noastră, dacă nu le folosim tot degeaba. Dar dacă ai ajuns la sfârșitul videoului, te iubesc, știu că ești dedicată, disciplinată și trebuie să fii foarte mândră de tine. Ei, hai să ne dăm, să ne cuprindem, să dăm un big hug, să ne cuprindem și spunem iarăși: mulțumesc, Doamne, pentru acest corp sănătos și pentru această minte sănătoasă. Uite, cel mai mare, ca și cum gândește la cineva care tu vrei să-l îmbrățișezi, de care ți-e foarte drag și aceea dragoste dă-ți-o și ție, că o meriți din plin. Ok? Sper că a fost ok, sper că ați ajuns aici la sfârșit. Aș vrea și eu să-mi spuneți ce părere aveți, dacă v-a plăcut, dacă l-ați făcut și dacă să mai fac videouri de astea în limba frumoasă noastră română.